Bună, dragilor, din Parcul Bazilescu. Astăzi vremea m-a stricat puțin dispoziția. Weekendul ăsta m-am decis să nu mă duc niciunde pentru că m-am hotărât că trebuie să mă odihnesc. Și într-adevăr aveam nevoie de odihnă pentru că am călătorit foarte mult în ultimul timp. Astăzi am venit într-un loc macabru. Parcul Bazilescu se află în nord-vestul Bucureștiului și este situat în cartierul Bucureștii Noi. Este foarte iubit de copii, ceea ce e foarte ciudat, pentru că parcul ascunde un secret. În spatele meu se află teatrul de vară al parcului, care este lăsat în paragină de foarte mult timp. Este îngrădit cu gard, precum ați văzut. Nu se poate intra. Nu știu din ce motive este îngrădit cu gard, pentru că este practic o clădire părăsită. Sunt foarte mulți fani ai paranormalului care vin aici noaptea și gândesc cu gândul că se vadă fantoma lui Bazilescu, al juristului Bazilescu. Adevărul este că am simțit și eu un fior. Am văzut foarte multe clădiri părăsite în viața mea, dar niciuna nu mi-a provocat sentimentul acesta. Ceva există aici. Cred că am găsit o cale să intrăm. Văd că aici gardul este rupt. Încă te vedeți o fată doar ce a intrat. Atenție, pericol de prăbușire! Adevărul este că am încercat să mă bag pe sub gardul acela. Este puțin cam greu, pentru că nu sunt așa flexibilă cum credeam eu că sunt. Se zice că printre stâlpii clădirii se aud sunete și tusa înfiorătoare a unui bărbat care se zice că este chiar Bazilescu, Nicolae Bazilescu. Nu știu, îmi pare foarte rău că nu pot să intru. Precum vedeți, aici există și niște haine aruncate. Nu știu cine a dormit aici, cine a fost gonit de aici. Gunoaie. Doar ce a încălcat pe ceva. Și clădirea este într-o condiție foarte, foarte rea. Uitați pisica aceea unde s-a acuzat. Deci clădirea este foarte periculoasă, uitați-vă în ce hal este. Deci dacă intri există mare pericol să scadă ceva în cap. În fine, este înfiorătoare. Uitați aceste ferestre, ce interesante sunt. Am găsit intrarea. O fată a avut bunăvoință. Oh my goodness. Oh. Oh, fac. Uitați-vă în ce hal e clădirea. Am reușit să intru.
ales că a fost o clădire extrem de frumoasă. Deci pe aici chiar cad tavanele. E că sunetele care se aud în clădire aici sunt ciudate, deci sunt chiar ciudate. Haideți că tot am intrat să vedem ce facem. Facem, da, facem treaba aici. Uitați cum arată aici clădirea. Aici a fost o scenă, presupun. Ar putea fi scenă de thriller. Și pe aici este total distrus. Podeaua e total distrusă. Oricum, a fost un teatru impresionant. Uitați în ce hal. Și tavanul. Creepy, creepy, creepy. Acele acolo au fost bănci. Țin să menționez că a fost un teatru de vară. Dinăuntru. O să mai fac niște poze și o să... Da, da, da. Ok, mersi frumos. Da, dar înțeleg că este periculos. M-a băgat în pușcărie. Nu vă faceți griji că pe cont propriu am intrat aici, mulțumesc. Da, o să fac aici. Și... Da, nu mă întreabă voi, nu știu ce treabă ai pe ziua. Da, înțeleg că e periculos, înțeleg. E foarte periculos. Cade da. Mai ales pământul ăsta, cade bucăți de... Da. Ok, mersi. De tabă, de carton, de... Chiar și din tavan. Da, am văzut. O să mai fac niște poze și o să plec. Mulțumesc. Uitați ce înfricoșătoare este această ușă. Aceste uși, de fapt. Uitați cu cât detaliu sunt lucrații acești stâlpi. S-a făcut fric și mi-am pus căciula, am ieșit din clădire. Mi s-a făcut observație de la pat din clădire, un om extrem de politicos, care numai că nu m-a dat afară, mi-a zis mai bine ieși, domnișoară, pentru că există pericol să scadă ceva în cap. Într-adevăr, cad cărămizi, cade din tavan, clădirea este într-o situație foarte rea, nu pot să înțeleg de ce statul român sau, mă rog, primarul nostru, primarul Bucureștiului nu încearcă să facă ceva cu această clădire, care este o piesă de artă, care este extrem de frumoasă ca clădire și din care s-ar putea face iar un teatru de vară, pentru că, din câte știm, încă se ține tradiția cu teatrul de vară. Adevărul este că, da, m-a pătruns un fior când am intrat în clădire și, în general, când am văzut-o prima dată. Este creepy. Ar putea fi o scenă de thriller. Clădirea aceasta a fost dăruită de Nicolae Basilescu, fost profesor de drept la Universitatea din Iași și la Universitatea din București. A fost dăruită de către el statului român. Știi câte vezi statul român? Nici măcar n-a putut avea grijă de această clădire care este ca un fel de, cum zice, ca un fel de podoabă. Și acesta este Nicolae Basilescu, spiritul căruia bântuie clădirea și tușește.